Era cu peștera la scoala vedetelor. Intră Adrian Despot. Dintre cele mai bune roluri ale mele la școala vedetelor, nu știu dacă știi, este momentul, și cu siguranță există undeva în arhivă, în care eu te-am jucat pe tine prezentator. Robingo era? Spune-mi tu, dacă vrei, ghișciu bergăcei. Da, să tu, da, într-una ai trișat. Am trișat. Am ochii tare deschisă, foaie nescrisă și labe stele pe hainele mele și... O singură chestie în TVR perturba liniștea din căștile mele. Era vocea unui tânăr prezentator care se auzea, dacă știți în bazmele românești cum își trimitea zmeul, buzduganul, așa se auzea vocea lui Horia pe holuri. Horia a apărat după 15 minute. Uită-te la ea, ruptă e din cer și mândră ca o stea. Voi ce-o mă juca, la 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 la. Doamne și domnilor, bine ați venit la concursul de cornete! Nu, hai să tragem în posterul cu tine, vrei? Băi, ce bun ești! Chimoare fi la cap, ca negativat. Însă nu e bună, nu e bună, nu e bună. Clasa 5-a, când am început eu să învăț să cânt la chitară și cântam Bach, nu reușeam să găsesc nicio gagică cu Bach. Nici acum nu reușesc cu Bach, dar reușesc cu chitara. Haide, vino înapoi, să fim iar amândoi. Vino la mine, vreau să fiu iar cu tine. Ce faci, Mirabela? De ce plângi? Și zice, Hadi, o, la un serial. Ea era cu telefonul aici. Nicio treabă. Dacă urmează pasul și toba mare, luați cuțitele, vă rog, asta vreau să spun de aici. Eu, hai. Eu mă duc să caut un loc, să mă arunc în cap, să scap, te trag, să-mi fie bine și să sac în sus pe difuzoare. Când se aude toare, pasul și cu toba mare. Cap, cap, cap. Pasul și cu toba mare. Doamnelor și domnilor, Adrian Despot. Îi vreți trupul, jur. What? Adică,